Da. Bună ziua! Bună ziua. Am venit în legătură cu anunțul din ziar referitor la postul de dansatoare. Maladeț, foarte bine. Câți ani ai? 15? Bun, e că taman asta e vârstă, nu ne trebuie de asta, taman. Știi să dansezi? Da, eu am făcut balet, la școală pian, am făcut... Câți ani balet? Nu știu, vreo 3-4 ani am făcut balet. Aha, că taman, nu balet, balerini ne trebuie asta. Dar unde e asta, în străinătate? În ce țară e? Avem mai multe țări, că avem în Iugoslavia, trebuie niște balerini tinereli, că de acolo de nu mai ajung. În Taiwan mai sunt vreo 2-3 balerini, taman, în șerul cineva. Da, dar ce stil de balet? Clasic sau modern? Modern, taman, de cel care am cel mai bun pe piață, care e cel mai frumos balet, care și înălțimea ai. 1,70 m. Bun, și când ai fost la ginecolog ultima dată? Ce legătură are? Cum și are toată legătura. Balet cu sub de pulă ai încercat vreodată? Nu, eu nu-s de asta, eu nu vreau așa. Tăzi, voi nu sunteți de astea. De peste lună ia să vezi baletul ăsta să-i tragi. Unde stai, fă? Unde te pornești? Stai că ușa e încuiat. Stai liniștit. Vă rog frumos, dați-mi drumul, eu vreau să... Pentru acolo în cameră și de alături, acolo e managerul taman pe balet. Trebuie să te vadă. Ei, Valera, ia vezi cât face balerina asta. Doamne, dar vă rog frumos să dați drumul. Stai liniștit, tata și ghine. Haideți, bracte, cu ghinișorul, că te dau cu cap de perete. Uite păzărul și ala cu vadeară acolo pe masă, vezi? Ieși și trage 2-3 gâturi ca să nu te doară, dacă vrei. Ești țălcă? Doamne, vă rog frumos, dați-mi drumul, eu nu vreau. I-am gata gura, și cu neurloiala asta, dacă și cu mine să te fut numai Valera, dar ca să pușești, te dau mâna lui Iziu. Și să faci balet în padvar cu țiganii de Belgrade, înțeles, fa? Gura, все! Hai, ghinișor, de sară în bagajnic și period. Hai, dar că eu mă duc pe padrugul să o duc, dar tu vezi cine mai venit acolo, da? Bun. Gura, blea!